Dar apoi, ce treabă ai cu el? Apoi, dar mai rămân sănătoasă, mătușă Mărioară, și îmi pare rău că nu-i vor eu în acasă, că tare și-a avut plăcere să ne scaldăm împreună. Sărut mâna mătușei, luându-mi ziua bună și ca un băiat de treabă, plec cu chip că mă duc la scăldat. Anul trecut, elevii de la școala Academician Marin Voiculescu au fost fericiții câștigători ai proiectului Creștem prin Teatru, susținut de Petrom în cadrul proiectului social intitulat Școala lui Andrei. Elevii participanți la proiect s-au bucurat atunci de o tabără, iar școala de 5.000 de euro, bani cu care a început construcția și dotarea unui atelier de teatru. Și pentru că mai este nevoie de bani, elevii au montat mai multe piese teatrale, iar banii strânși se întorc spre dotarea atelierului. Copiii care sunt implicați în acest proiect sunt elevii clasei a 5-a din școala Academician Marin Voiculescu. Astăzi, elevii școlii, înscriși în trupa de teatru, au prezentat colegilor lor două piese pregătite cu pasiune și grijă, Fata Babei și Fata Moșului și Amintiri din copilărie, ambele adaptate după Ion Creangă. Au susținut spectacolul de astăzi în cadrul proiectului pe care l-am câștigat cu un an în urmă, numit Țara lui Andrei, sponsorizat de Petrom. Acest proiect are două componente. Componenta socială, unde ne propunem să îi ajutăm pe copiii care au rezultate foarte bune la învățătură, dar o mai puțină susținere din partea părinților. Și partea cealaltă a sumelor de bani intră în dotarea, modernizarea atelierului nostru de teatru. Copiii iubitori de teatru, dar și profesorii care îi îndrumă, speră că în scurt timp trupa să repete în noul atelier de la subsolul școlii, acolo unde vor avea liniște și condiții deosebite.